piace? Nu. E bine, lasă-mi să am să cânt și o piesă, cea mai nouă melodie pentru toată lumea prezentă, pentru toți frații noștri și pentru cei care nu mă cunosc. Sunt Ionuț Cercel, băiatul lui Petrică Cercel. Ușor, doar eu și chitara pe spate. Iau. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Oğlum ne oldu? Skyrose'nin kafasını kopardı. Orospu'nun oğlu seni he? Anasını. Karı amını siktim karısı. He? Amına kodum karısı. Amını parçalarım ben senin amına kodum karısı. He? Amına kodum karısı. Nu contează cine ești sau ce limbă vorbești, asta e țara ta, România. Nu contează cine ești sau ce limbă vorbești, asta e țara ta. Beyler ne yapıyorsunuz beyler? Bölge savaşında göte bala aldınız, götünüz mü kalktı beyler? Boynunu kırayım mı böyle pompalıyla?